Bun, probabil vă întrebați, unde e Vlad? De ce nu mai postează Vlad? Ce s-a întâmplat cu Vlad? Se lasă? A murit Vlad? Nu este niciuna. Eu o să mai postez, dar am avut nevoie de puțin timp să mă gândesc ce vreau să fac, pentru că vreau să fac o schimbare foarte mare la canal și mă scuzați pentru lumina. Bine, voi nu o să vedeți ce e pe aici. Da, am avut nevoie foarte mare. Bun, deci am aprins lumina. Am avut nevoie foarte mare de un timp în care să mă gândesc ce vreau să fac cu canalul, pentru că am văzut că gaming-ul nu prea vă mai place, nici mie nu prea mai place să postez gaming, așa că m-am gândit la tot, cel mai bine ar fi să mă las. Da, să mă las de gaming, vreau să zic, pentru că eu nu o să mă las de YouTube, poate doar de gaming. Mă scuzați sărăcite, poate doar de gaming. Și nu o să postez vloguri cum postează orice YouTuber de ăsta. Nu postez vloguri așa, fără să le muncesc. Vreau să fac episoade pentru voi de fotbal. Adică, de exemplu, am postat ieri un video, o să vă las un link în descriere, să vă duceți pe canalul meu să vă uitați la el. Am postat ieri un video cu o zi din viața lui Cristiano Ronaldo. Da, sper să vă placă, pentru că, mă credeți sau nu, a fost foarte muncit acel video. Plus că am fost și singur să-l fac, adică nu m-a ajutat nimeni. Nimeni, părinți, prieteni, frați, nimic. Nu m-a ajutat nimeni, l-am făcut singur și a fost foarte greu pentru că trebuia să fac pregătirile, de exemplu, cu Danonele. Poate mulți ați crezut, dacă v-ați uitat la el, poate mulți credeți că sunt sponsorizat de Danone, dar nu e adevărat. Așa s-a pus pe filmare și nu puteam să mai îl mișc încă o dată și am zis eu acolo așa la miștocăreală că e sponsorizat de Danone, dar nu e. Danone nu m-a plătit pe mine cu nimic. Și dacă mănânc cu lucrul asta, înseamnă că e sponsorizat. Chiar dacă eu am zis la Caterinca că e sponsorizat. Știi? Ok, mă scuzați. De asta e treaba. Deci, schimbare mare la canal de astăzi și vreau să vă anunț că nu o să postez zilnic, o să încerc să postez cât de des pot eu, dar nu o să pot posta zilnic pentru că v-am spus, vlogurile acestea trebuie să fie foarte muncite și tu dacă nu muncești puțin la ele, practic le faci degeaba. Nu știu hârtie aici acolo. Tu practic dacă nu muncești la vlogurile alea și le pui pe YouTube așa, tu practic le faci degeaba și trebuie să le și muncești puțin. Că altfel, mi-e foarte simplu și mie să filmez ceva așa și să-l pun pe YouTube așa, fără să mă intereseze. Dar vreau să fac pentru voi episoade bune, adică episoade, cum să spun eu, nu știu, episoade muncite pentru voi. Pentru că știu că cu muncă faci și ce-ți propui. Și eu îmi propun să ajung în luna martie la 10 abonați. Și cred că cu o schimbare majoră de canal, adică hai că poate o să mai facem ocazional, mai reacționăm la ceva. Dar tot ce o să postez de acum încolo o să fie despre fotbal sau sporturi, orice sport. Pentru că, da, mie îmi place sportul, de ce să nu îl postez? Și dacă vă întrebați pe aici, asta nu e camera mea, e camera bunicilor. Eu am altă cameră și, apropo, o să fac și turul camerei, cred că tot astăzi, dar nu știu dacă o să-l postez chiar azi. Da, în fine, hai. Pa!